Mama, de George Coșbuc. În vad urea pe repescur și vuie dau în cale, iar plopii numedul amur doinesc eterna șale. Pe malul apei se împletesc cărări ce duc la moară. Acolo, mamă, te zăresc pe tine într-o cășoară. Tu torci. Pe vatra veche ard pognind din vreme în vreme trei vrescuri rupte dintr-un gard, iar flacăra lor geme. Clipește abia din când în când cu stingerea în bătaie, lumini cu umbre amestecând prin colțuri de odaie. Cu tine două fete stau și torc în rând cu tine. Sunt încă mici și tată n-au și George nu mai vine. Un bas cu pajul și cu smei începe acum o fată, tu taci și asculți povestea ei și stai îngândurată. Și firul tău se rupe des, căci gânduri te frământă. Sfui șoapte fără de înțeles și ochii tăi stau țintă. Scap fusul jos, nimic nu zici când fusul se despiră. Te uiți la el și nu-l ridici. Fetele se miră. O, nu, nu-i drept să te înduiești. La geam tu sari deodată, prin noaptea afară lung privești. Ce vezi? Întreabă o fată. Nimic. Mi s-a părut așa. Jalea te răpune și fiecare vorba ta e plâns de îngropăciune. Într-un târziu ne ridicând de jos a ta privire, eu simt că voi muri în curând, că nu mai sunt în fire. Mai știu și eu la ce gândeam. Aveți și voi un frate. Mi s-a părut că aud la geam cu degetul cum bate, dar n-a fost el. Să-l văd venind, aș mai trăi o viață. E dus și voi muri dorind să-l văd odată în față. Așa vrea poate Dumnezeu, așa mi-e datul sorții, să n-am eu pe băiatul meu la cap în ceasul morții. Afară-i vânt și e înnorat și noaptea e târzie. Copilele ți s-au culcat. Tu, inimă pustie, stai tot la vatră încet plângând. E dus și nu mai vine. Și adorm târziu, cu mine în gând, ca să visezi de mine.